ați venit în Naxos. Mi se pare o insulă perfectă pentru familii, pentru relaxare. Nu aș veni aici dacă aș dori să merg la petreceri. Nu aș veni aici dacă mi-aș dori să am parte de senzații extreme și adrenalină, dar dacă mi-aș dori să mă reîncarc, aici aș veni din nou și din nou. Balamachia, Balamachia. La Eforia anul trecut, de exemplu, când am mers, am plătit dublu. Că doar Grecia ar fi putut să fie așa de primitor. Să plătești 50 sau 60 de euro pe paradis. Cam puțină zamă. Andrei n-a ratat nimic în Grecia, să știți. Adică orașul Hora, pe care Andrei l-a denumit Ciuro ieri. Am decis frumos. Le-am pus lucrurile aici. Lângă beach barul lor scump. And if you are not speaking Romanian, you will have subtitles here in English, sometimes also in French. And so activate the subtitles, you will understand everything that I am saying. Let's watch the video now! Bună dimineața! Este ziua 2 în Naxos. Suntem gata să mergem la autobuz ca să mergem către două noi plaje. Una este Placa, cea mai departe de noi, și la cea mai aproape de noi, Aia Ana, vom merge cred că pe jos, nu sunt încă sigură, dar o să vedem. Am înțeles că distanțele sunt de parcurs la pas din ceea ce am vorbit cu cei de la recepții. Vreau să vă spun că am dormit ok, dar ne-am mai trezit pentru că este destul de cald și nu prea îmi vine mie să dorm cu aerul deschis non-stop. Îmi pare rău că n-am avut o cafeluță în cameră, dar e foarte frumoasă priveliștea și foarte liniște aici. Nu v-am arătat cum arată cartierul nostru, deci toate arată ca niște castele. Toate casele arată foarte frumos, sunt îngrijite, toate au piscine, mici statui în curte, este foarte frumos aici. Eu m-am îndrăgostit, am văzut și eu flori din astea roz, în contrast cu clădirile albe, Doamne, deci este fabulos. Mi se pare că e cea mai grecească insulă pe care am vizitat-o. Așa arată tot drumul până la plajă. Sunt 7 minute până la Ayios Prokopios. Sunt frumoase, multe dintre ele sunt frumoase. De aici sau de la aproape toate magazinele se pot lua călătorile de autobuz. Aici am mâncat un gyros foarte bun de 4,5 euro, foarte bun. Acum e închis. Aici avem Caterina. Sunt tot felul de produse din acestea de plajă, suveniruri care cândva îmi făceau cu ochii, dar văd că am crescut și eu om mare și nu mă mai atrag chiar toate prostiile. Mama ar fi mândră. De aici luăm de la această căbănuță de lemn către Placa și de acolo luăm către Hora, către oraș. Am ajuns la Placa. Este o plajă celebră aici în Naxos, mult mai întinsă decât Ayios Prokopios. Este o fâșie uriașă de nisip fin. Dar este atât de liniște. Am mers până la capătul autobuzului, până la ultima stație. Doamne, este paradisul aici. Uite ce liniște e. Am luat și cafeaua de la Bluefin. Da, cred că am zis bine, din Naxos. Foarte bunuță. Adică pentru o cafea grecească chiar e bună. Doamne, deci n-am mai văzut niciodată așa un beach bar să fie gol. Efectiv a meritat să venim aici ca să avem liniște. Apa este senzațională. Cum știi că ți-ai ales deja șezlongurile? Madre del Dios, ce rece e! Cum îmi beau cafeaua în această dimineață. După
aceea am stat peste o oră în apă. Vreau să vă zic că aici, spre deosebire de Aios Procopios, unde am fost ieri, a fost apa excelentă. În plus, nu era nimeni în apă, pentru că suntem chiar la ultima stație de autobuz. Noi nu am închiriat mașină în această vacanță, ci am mers cu autobuzul public. Aici este stația Plața. În spatele meu se numește acest mic beach bar, Savoia sau Savaia. Și am fost surprinsă, am venit mai aproape să mă auziți, am fost surprinsă când ne-a zis că trebuie, pe lângă să plătim 20 sau 30 de euro pe 2 șezlonguri cu umbrelă, să facem și consumație. Dacă stăm în primul rând de 30 de euro, pe rândul 2 de 20 de euro și pe ultimul rând doar plătim 30 de euro șezlongurile fără să ne mai oblige la consumație. Adică ajungeai în total să plătești 50 sau 60 de euro pe 2 șezlonguri, ok, da, 20-30 de euro era consumația, dar de ce să fac atâta consumație? Adică, și așa că am decis frumos, ne-am pus lucrurile aici, lângă beach barul lor scump, am intrat în apă, am stat o oră, nimeni altcineva n-a mai intrat, acum mergem să mâncăm ceva super bun și gustos în această zonă și mergem ulterior către Ana, era să zic Elena, către Aia Ana pentru a vedea o altă plajă cum arată, dar aceea este mult mai aproape de Aios Procopios, unde suntem noi cazați. Aici e stația de autobuz, tot aici ajungeți și aici este și plecarea, cum ar veni. Puteți să luați bilete de la genul acesta de magazine, costă 2,30 euro. Foarte ciudat că vând toate biletele de autobuz în magazine, dar nu la șofer. L-am și prins, ce tare! Nu-i frumoasă geanta mea de la Cora? 24 de lei am dat pe ea. Mă rog, Carrefour, că nu mai e Cora. Știți cine a prins locuri în față? Deci câte cazări cu piscină, câte plaje. Mamă, este impresionant. Aici este plaja Maraga, de exemplu. Ah, ce ochelari murdari aveam, nu știam eu de ce nu văd bine. Da, și nu sunt deloc aglomerate. Asta e partea cea mai mișto. Că nu sunt aglomerate plajele, să zici că, băi, n-am loc să not. Chiar nu. Este sfârșitul lunii iunie, sunt cam 28-30 de grade. Ieri a fost rece în apă, nu știu de ce, chiar nu știu. Dar astăzi a fost... Deci toată coasta este plină de plaje, toată coasta. Sunt zeci de beach baruri unde puteți să stați, că asta e și partea frumoasă și de asta există concurența asta între ele. Adică acolo unde îmi cereau să facem consumații de 30 de euro era o țeapă, dar sunt foarte multe beach baruri unde puteți să stați și sunt sigură că mai sunt unele gratuite, cum am găsit ieri, șezlongul gratuit, dacă faci consumații, sunt ferm convinsă. Aici coborăm, aici e Aia Ana. Și mergem să luăm prânzul acum, după atâta plajă. Din păcate la Oregano nu aveau irosul făcut, așa că trebuie să plecăm. Mergem să ne căutăm alt loc cu review-uri bune. Am venit la Gorgona să vedem tot așa review-uri bune și au și beach bar aici. Și cei de la cazare ne-au zis de Gorgona. Ce frumos e! Bucurii în suflet, o salată grecească. Nu mi este așa de bună salata niciodată acasă cum este salata din Grecia. Și un sos aici a venit. Vis paradis. Cam puțină zamă. Mai bine. Și acum o surpriză mai mare decât mă așteptam să fie, pentru că în meniu nu există mixed seafood. I-am zis să-mi facă și am crezut că o să vină ca aseară o farfurie micuță, că i-am zis să fie așa combinată cu creveți, m-a întrebat de care vreau, i-am zis că mai mari, cu din ăștia, hamsi din ăștia de ai lor și cu, cum se cheamă? Ah, ce frigi, calamar. Din păcate, a venit această mare farfurie. Nu-mi dau seama cum o să mâncăm. Acolo și-a luat Andrei suvlaki. Aici a fost delicios. A fost icre și au fost foarte bune. Dar acum să vedem. A fost 80 de euro, mă doare sufletul, dar eu credeam că o să-mi pună câte puțin din toate, nu că o să-mi pună 3 porții full. A fost bună mâncarea, dar mai mult decât puteam să consum în sensul acesta. Și am ajuns pe plaja Aia Ana, este un golf micuț, foarte mic, tot așa, nisipul este plăcut, intrarea lină în apă, eu nu știu dacă oamenii ăștia cunosc noțiunea de plajă cu pietre. A? Este și zonă întreagă doar pentru
prosoape, ceea ce este super. Am intrat, am făcut o baie. Deși este bună apa și aici, destul de similară cu cea de la Placa, totuși ne-a plăcut mult mai mult acolo. Nu a fost ceva să nu ne placă, i-aș da un 8 acestei plaje, doar că mi se pare, pe lângă faptul că acolo simțeai așa un sentiment de libertate, era cumva și mai plăcut în apă. Seamănă foarte mult plajele, dar aici nisipul este cumva mai grunjos, posibil să aibă și bucăți de scoici prin el. În schimb, este în continuare o plajă foarte bună, este mult mai aproape de Agios Procopius și este o plajă liniștită. Nu am fost să vedem cât costă șezlongurile, urmează să mergem să întrebăm. Și chiar după acest golf începe Agios Procopius, plaja noastră, care este tot la fel foarte întinsă. Am fost și am întrebat, șezlongurile aici costă 20 de euro, deci deja mai ieftine decât la Placa. Yes! Multe cu decor așa interesant. Tribal cumva. Nu e, deci este printre cele mai frumoase insule vizitate vreodată, sincer. Mergem acum pe jos în continuare, sunt cam 12-15 minute, deja ajungem la Agios Procopius. Am ajuns și la o parte mai sălbatică. Da, vă zic sincer, 90% este nisip. Plaje cu nisip. Mă simt așa într-o vacanță din asta relaxată, așa de bătrâne, adică e exact ce-mi doream. Și de aici începe Agios Procopius. După cum vedeți, pe toată această fâșie de nisip uriașă. Este un nisip foarte fin aici. Mi-a plăcut enorm ieri când am fost. Vreau să mergem să vedem apa, să facem comparația între cele trei plaje, să vedem care ne place mai mult, pentru că mâine vreau să stăm toată ziua doar la plajă. Aici, pe Agios Procopius, la Cavurachia, costă 25 de euro, 2 șezlonguri și în schimb ați văzut la Coloseo sau Macao este gratuit după ora 4, deci este mult mai aglomerat aici, foarte aglomerat aș spune. Apa are o culoare frumoasă! Plecăm acum de la cazare, mergem către Ciuro, adică orașul Hora, pe care Andrei l-a denumit Ciuro ieri. Mergem tot cu autobuzul, dar trebuie să ne mai cumpărăm bilete. Pe cazarea noastră. V-am arătat-o, dar am vrut să vă mai arăt un unghi. La ora 5 e destul de cald, deși sunt doar 28 de grade, dar chiar se simte. Totul e foarte frumos pe aici. Se vede că au investit în ideea asta de turism, să fie frumos cartierul. Dai seama să ai vecini numai așa, castele. Și că astea sunt măsline? Da, nu știa aia de lauri, gen. E din frunze de măslin. Și astea sunt măslinele, uite-le. Și pe partea cealaltă sunt smochine. Wow. Cam așa stă treaba în Grecia. Cam așa stă treaba în Grecia. Sau portocale, sau... Yes! La noi e corcodușe. Așa arată drumul spre Ciuro. Anul trecut când am fost în Skiathos ne-a lipsit foarte mult partea aceasta a Greciei antice, partea cu tot ce înseamnă temple și locuri importante cu istorie. În schimb, Naxos le are pe toate. Acum urmează să vedem fortăreața venețiană, castelul venețian din Naxos, împreună cu tot cartierul său, care se numește Castru. Vom vedea 3 puncte importante din acest castel, cu mențiunea că întreaga zonă este deosebită, pentru că noi ne-am plimbat așa și ieri și am descoperit. Am văzut cât este de frumos aici și vreau să vă zic că este atât de șarmant să te plimbi pe aceste străduțe întortocheate din orașul Hora. Are potențialul să devină cea mai frumoasă insulă pe care am vizitat-o vreodată. Bună! Ce mama! Uite, toate pisicile sunt bătute aici. Și toate străzile arată foarte diferit noaptea, seara, pentru că toate sunt luminate. Sunt foarte multe terase și baruri și mai ales locații din astea cochete. Nu știu cum de-au menținut atât de frumos totul, cu albul acesta și pe jos cum arată. Doamne, zici că sunt din alea lăbuții de pisică. Viața mea sunt scările. Dar ce să fac dacă toate cetățile și fortărețele care îmi plac mie au fost puse în vârful insulei? Am ajuns undeva interesant. Pe aici. Spre deosebire de tot restul orașului,
Aici este mult mai autentic. Este fix partea istorică a orașului, fiind un oraș foarte vechi, întemeiat de cretani. Au venit cetățenii din Creta și s-au stabilit aici și mai apoi a fost refăcut, reconsolidat de către venețieni care l-au dominat foarte mulți ani. Pisicile acestea au propria lor intrare în casă. Este o vegetație foarte aridă aici. Parcă este un pic de deșert, așa pare. Și aici n-am văzut pe niciun ghid, pe nicăieri, să recomande acest loc de viewpoint. Nu știu cum de am reușit să ne pierdem atât de frumos să ajungem aici. Oh, ce vedere au domnești aici. Este o surpriză extraordinară în Naxos. Îmi doream mult să vin aici. Știam că este o insulă cu istorie, dar are un vibe de relaxare. Nu-mi dau seama ce este pe această insulă. Energia, locul, modul în care este ea amplasată și apa și oamenii și totul. Chiar este o insulă pe care trebuie să veniți ca să vedeți și să înțelegeți la ce mă refer. Atâtea obiective pe lume și totuși doar unul contează. Așa ți-ai bătut, uite. Da, mă, să bată între ele grav pisicile astea. Am ajuns la Catedrala Catolică, este o biserică foarte veche, în continuare activă, care este dedicată Fecioarei Maria și este tot așa prin cartierul Castro. Biserica este una mică, frumoasă și foarte bine integrată în peisaj. În plus, tot cartierul se vede că este unul istoric. Peste tot, nu sunt zonele atât de amenajate ca în restul orașului, dar se vede cât de vechi sunt clădirile, cât de multă istorie și de cât timp este această așezare Hora în Naxos. Să vedeți ce frumos, ce lucru frumos a observat Andrei. Aici este o pictură și cineva a dat doar fundalul acum, l-a lăsat să o suge. Foarte frumos. Am găsit cel mai frumos rooftop din Naxos. Barul acesta este localizat chiar în Muzeul de Arheologie, la etaj cum ar veni, și la subsol este Muzeul de Arheologie. Aici sunt câteva micuțe opere de pe timpuri. Asta e bătrână, vezi? Nu ia biserici. Vezi ce păr alb? Lângă Catedrala Catolică pe care tocmai am vizitat-o, încă două puncte foarte importante. Turnul Saudos era un turn cândva locuit de cei din familia Sanudo. Erau conducătorii venețieni ai insulei, pentru că v-am zis că au avut și ocupația venețiană. Probabil de asta e atât de estetică insulița asta. Pe lângă aceasta, mai este și școala ursulinelor. Școala ursulinelor era de fapt o școală înființată de călugărițele ursuline pentru fetele aristocrate, pentru bogătașele cartierului, practic, creștine. Și în plus, acestea veneau aici la una dintre cele mai prestigioase școli, școala ursulină, era doar pentru fete, exclusiv, și era remarcată și recunoscută pentru faptul că era doar pentru femeile, pentru fetele bogate, care proveneau din familii cu bani. Încă din secolul XVII. Andrei n-a ratat nimic în Grecia, să știți. O să-i arăt eu Luțiții acasă să vadă ce face. O să-i arăt. Mai, dar vreau și eu o floare din asta în fața blocului. O floare din asta în fața blocului. Noi de ce n-avem? Nu. Aici, când am văzut, ce frumos e. Da. Ia uitați ce mi-a arătat Andrei. Ciuciuro! Deci nu este doar Ciuro orașul ăsta, este
Un ciuciuro. Bălbâit. Ciuciuro. Ce întâmplare drăguță, eram la magazin, am cumpărat niște apă. Vreau să vă zic că i-am zis Calispera, doamnei care servea, cum ar veni cea care scana produsele, și i-a zis Calispera hello, așa fac de obicei. Calispera înseamnă bună seara în greacă și i-am zis mulțumesc Efharisto, și o persoană de lângă, cum ar veni, care era client, mi-a zis ce frumos din partea ta că vizitezi o țară și înveți câteva cuvinte de bază și încerci să vorbești în greacă atunci când ești în vacanță. Și m-am bucurat foarte mult pentru că doar grecii ar fi putut să fie așa de primitori. Măi, ei ca nații nici nu își dau seama. Ei atrag atât de mulți turiști. Bine, și faptul că au 240 sau 300, 500, ba nu, parcă aveau 2000 de insule, ceva cu 2 era în față oricum. Știu că au câteva sute cu siguranță de insule. Ajută și asta, într-adevăr, dar și ei ca oameni sunt foarte ospitalieri, sunt foarte prietenoși și îmi place așa de ei. Nu știu, mă simt în siguranță în țara asta. Adică atunci când am fost în Veliko Târnovo, seara nu prea m-am simțit la fel de în siguranță, dacă știți ce zic, cum mă simt aici. Acum ne mai plimbăm un pic, mergem spre templul lui Apollo, să vedem așa strada centrală. Oricum v-am filmat, v-am făcut câteva cadre și ieri ca să puteți să o vedeți. Foarte frumoasă și foarte frumos orașul. Mă întreb dacă așa arată Naxos, Paros, care se zice că este de nu știu câte ori mai instagramabil și mai frumos. Cum e? Și aici e strada principală cu toate restaurantele. Aici am și fost la Meze 2 ieri. Sunt foarte multe opțiuni, foarte multe restaurante. Toate sunt drăguțe și frumușele. Chiar vă recomand să veniți în această zonă și mai ales să veniți în Naxos, pentru că este o insulă foarte frumoasă. Chiar, nu știu, nu vreau să zic că este preferata mea pentru că este prea prematur, dar este foarte sus în top. Și acum am plecat. Chiar aici e stația de autobuz. Mergem spre casă deja. Aici am mâncat noi seara asta și este super bună, îl recomand cu drag. Înapoi la copiii noștri clasici, 4,5 euro, deci 22,5 lei. Și n-am luat 2. Să fim siguri că ne săturăm. Cheers cu gyrosul. Cheers! Mai dă o dată. Cheers cu gyrosul. Dă ca lumea așa cu patos. Yes! Morning, hi! Bună dimineața! Ziua 3 din Naxos. Am dormit bine acum. Ziua 3 în Naxos mă găsește cu multă atmosferă de petrecere. Calamachia. Andrei zice că-i Palamachia. Așa că eu vă cânt ambele versiuni ca să-mi ziceți voi care este. Pe lângă aceasta voiam să vă spun că în primul rând nu este o mare combinație să mergi cu autobuzul, pentru că este aglomerat, câteodată stau oamenii în picioare. Este foarte nasol chiar cu autobuzul, trebuie să recunosc. Și nu merită, având în vedere că o călătorie costă 2,4 euro, cam așa, trebuie să le achiziționați pe toate de la mini-marketuri, deci nu puteți în autobuz. Dar dacă stăm să facem un calcul, 2 drumuri, unul până la plajă și unul până în oraș, în fiecare zi, pentru 2 persoane sunt aproximativ 18 euro și o mașină, dacă am fi închiriat-o, am fi dat, nu știu, 50 de euro, dar nu era cea mai ieftină mașină. Sunt și mașini la 30 de euro dacă le căutați și le rezervați din timp de pe net, așa că mie nu mi se pare că am făcut mare afacere, mare combinație, având în vedere că stăm destul de mult să așteptăm autobuzul. Vine cam din jumătate în jumătate de o oră, dar sunt momente în care pur și simplu nu poți să urci în primul, așa că mai vine altul, trebuie să aștepți și nu mi se pare o mare combinație. A doua chestie, cazarea. Este bună cazarea, este liniște, este frumos, piscina, totul, îți fac curățenii în cameră în fiecare zi, ceea ce apreciez suprem, pentru că la Eforia anul trecut, de exemplu, când am mers, am plătit dublu față de această cazare și nu ne făceau curat deloc, deși a stat mult timp și ziceau că doar peste 5 nopți, dacă este sejurul mai mare de 5 nopți, îți dau prosoape curate, fac curat și la plajă chiar mi se pare că trebuie măcar să dai cu o mătură și să dai omului prosoape curate. Deci acestea sunt niște puncte pozitive pentru această cazare care mie mi-a plăcut foarte mult, numai că nu dormim foarte bine de la faptul că e cald și dăm drumul la aerul condiționat și bate pe noi, știți cum este, așa se întâmplă, dar nu e vina acestei cazări neapărat, e faptul că e cald, e vară și suntem în Grecia.
Acum mergem cu autobuzul nostru de oameni transpirați și aglomerat, ultra aglomerat, către ultima stație, către Placa, să ne întoarcem la plaja de ieri, că ne-a plăcut foarte mult. Nu că nu ne-a plăcut și aia Ana și aia Procopios de ieri. Mamă, ce repede am pronunțat, ai auzit? Parcă o leacă de greco-elena, ai auzit? Dar Placa ne-a plăcut cel mai mult pentru că era cea mai goală, cea mai liberă. Pe lângă asta era parcă apa cea mai plăcută. Nu știu, poate suntem noi subiectivi, dar nouă cel mai mult ne-a plăcut în Placa. Așa că haideți acolo! Stai, ficus, spuneți-mi voi mie. Adică am avut și eu ficus acasă când eram mică, dar chiar așa mare crește? Leșin! Florile astea m-au omorât, efectiv. M-au omorât. Cum să fie așa frumoase? Noi de la acest magazin de obicei din față, ăsta mic, am luat călătoriile de autobuz. Vreau să vă zic că există așa o idee de comunitate aici pe insulă, în sensul în care chiar ieri m-am împrietenit fără să vreau cu o fată de la magazin, Elizabeth, foarte de treabă. Am murit de râs, deci ne-am distrat la maximum împreună. Am râs de dimineață, am râs seara, am făcut glumițe, am povestit. I-am zis că sunt din România, mi-a zis că îi se pare că românii și grecii și albanezii așa avem câteva trăsături comune fizice, respectiv așa părul mai închis, ochii mari, știți voi, nu mai zicem de nas. Haideți să vă arăt de unde mi-au cea mai bună cafeluță de Naxos, de lângă cazarea noastră. Chiar de aici e cafea, adică se numește Bluefin. Very nice. Cine, mama? Cine, mama? Andrei începe de dimineață cu mângâiatul pisicilor, doamnelor și domnilor. Deci aici, la Bluefin, este cea mai bună cafea. Efectiv, o ador. Este the best. Nu este publicitate, nu este nimic plătit. Vă zic din suflet, este foarte bună. Dar de la Cuvânele. Da, jukebox mai vechi decât ăla pe care l-am văzut noi în Bruj, nu? Nu m-a lăsat cu cafeaua în autobuz, așa că am venit să-mi iau alta, pentru că m-a pus real să arunc. De aici a fost 3 euro tot cappuccino. Arată plaja la ora 11 într-o zi de joi. Atât de gol este. Sunt câțiva oameni, bineînțeles, dar ai spațiu, ai aer, poți să stai liniștit, simți că ai loc pe plajă. Acestea sunt șezlongurile noastre, costă 30 de euro setul, dar măcar costă la fel peste tot, la orice rând. Și noi am ales să stăm în primul rând, sunt mai scumpe aici, dar cumva insula asta nici nu are, plaja asta nici nu are atât de multe șezlonguri. Cât costă o apă? 0,70 de euro? E bine. Luăm. După ce mi-am luat țeapa aia majoră cu al verde de ieri, știți că v-am zis, nu mi-a plăcut deloc. S-a făcut ca un glet, deși este recomandat de dermatologi și are notă extraordinară, nu știu ce. Am luat până la urmă, a revenit la pisbuinul nostru de toate zilele. Nu este reclamă, chiar îmi plac produsele lor. Problema este că n-am găsit versiunea cu sclipici care îmi plăcea mie. Este una clasică aceasta, dar măcar are protecție bună și intră bine în piele și a costat 10 euro la magazin în Hora, deci 50 de lei. Bună ziua, doamnelor și domnilor! Vă salutăm de la masa de prânz în Grecia, pe frumoasa insulă Naxos. Suntem la Nikos în Maria, este o tavernă locală de aici. Are review-uri foarte bune, are peste 1000 de review-uri și cam 4,3 nota.
Ne-am luat câteva startere, câteva aperitive specifice, tradiționale, țganaki, saganaki, adică o brânză, un foietaj de brânză învelit cu susan și cu miere. Este o brânză foarte bună, delicioasă, locală de aici, din Grecia, și în plus ne-am luat și, din ce am citit eu, cred că este un fel de fasole bătută, ceva de genul, cred că este. Andrei și-a luat clasic, niște pork short, niște tomahawk. Prețurile sunt decente, seamănă foarte mult cu restul insulelor pe care le-am văzut, pe care le-am vizitat noi până acum. Adică un aperitiv costă între 7 și 12 euro, cam așa. Un fel de mâncare este între 12 și 20 de euro, să zic, dar în medie costă cam 14-15 euro. Un souvlaki de pui la farfurie este 14-15 euro, tot la fel. Noi unde stăm, la Aios Procopios, stațiunea acolo, este o mică stațiune, sunt prețurile puțin mai mici din ce mi s-a părut mie. De exemplu, unde am mâncat ieri, a costat 4,5 euro un gyros și un souvlaki din acela sticks, lollipop de carne, a costat 2,7 euro cu tot cu pâinea. Deci aici, fiind pe plajă, sunt prețurile un pic mai mari, bineînțeles, apa 1 euro, ca de obicei, ca peste tot în Grecia, și este frumos aici. Mă bucur că stăm toată ziua astăzi la plajă, pentru că de mâine începe călătoria noastră în Paros și asta voiam să vă zic. Dacă nu ați făcut-o încă, vă invit să vă abonați la contul meu, să urmăriți și următorul episod pe care îl voi posta despre insula Paros. Sunt sigură că o să fie frumoasă, pentru că Grecia în total și per total este una foarte frumoasă. Să vă arăt ce ne-am luat. Deci aici este un fel de salată de fasole bătută. Țaganaki, după cum vă spuneam, este un foietaj divin cu brânză, este un aluat crocanțel cu miere și cu susan. De obicei ei îl iau ca aperitiv, dar mie îmi place să-l las la urmă ca un desert, jur. Și aici este tomahawk-ul, este o porție, zic ei, de o persoană. Dacă asta este doar de o persoană, eu leșin aici. Lejer de 2, arată divin, excepțional, a costat 18 euro, dar eu aș fi dat și 20 pe el, pentru că este divinisim. Ia uitați-l pe Andrei, ce bucuros e că filmez mâncarea. Ia uitați-l ce se bucură. Foarte bună mâncare aici, recomand la maximum, mai ales plaja Placa. Oriunde mergeți, nouă ne-a plăcut genul acesta de beach bar pe care îl avem noi. Și magazin pe plajă, ador, chiar acesta din spatele meu. Ne-am luat și niște răcoritoare pentru la plajă, deși nu sunt foarte scumpe. Să vă arăt beach bar-ul unde stăm noi. Asta este beach bar-ul nostru, Petrino se numește, uitasem. Este foarte drăguț și foarte ușor accesibil de la autobuz. Și înapoi pe plaja noastră. O puteți recunoaște ușor după pălăriuțile astea drăguțe, estetice. Pare că este neintențional lăsat acolo. A, ba nu, așa e parte din decor. Da. Vezi? Așa micuță este plaja. Nu sunt ca la noi plaje foarte întinse. Sunt așa mititele, câteva beach bar-uri. Nu cred, ăsta e dușul format din copăcelul ăsta. O să-l folosim și noi acum la plecare când o să mergem. Vai, ce fain e! Știi ce înseamnă să vii în Grecia? Înseamnă să ai genul acesta de plajă doar pentru tine. O mare turcoază curată, cu intrare lină în apă, pentru că așa ne place, și tot acest minunat paradis turcoaz pentru tine. Și pentru iubita ta, Elena. Yes! Who's a shy? Yes! Oare o să-mi facă și cu mâna? Fă-mi cu mâna! Haide! No? E supărat că-l filmez, oare? Nu văd. Zâmbește sau e supărat? Oare e supărat? Bă? Super tare acest beach bar. Vă zic sincer, plaja aceasta
plajele pe care am fost. Ne-am simțit excepțional, pur și simplu. A fost o zi extrem de reușită, toate beach barurile și mâncarea și restaurante, magazine. Este chiar un loc ideal. Dacă m-aș întoarce, mi-aș lua cazare fix lângă această plajă și numai aici aș sta. Ne-am găsit și pentru colecția noastră, pentru monumentele noastre, 7 euro. Și chiar e frumos făcut, îmi place. Are și gaura asta aici, vezi? Da, da, până a trecut soarele. Pisica! Ce, mama? Și înapoi acasă, acum după 9 ore, program full de muncă, după cum vedeți. Numai că la plajă. A fost foarte drăguț. Ne-am simțit super bine toată ziua. Am înotat, cred că de 4 sau de 5 ori am intrat în apă. Magnific. Acum ne-am luat niște nectarine. Nu știu, am dat câțiva cenți pe ele, ceva foarte puțin. Pe 4 nectarine cred că am dat sub 2 lei, nu știu. Și ne-am luat și apă, tot așa de 3 lei la 2 litri. Adică sunt niște prețuri foarte mici. Așa că nu mai ai garanții la sticle, vezi? Parcă altfel simți cât costă cu adevărat o apă când nu trebuie să plătești garanția. Nu zice rău. Ultima noastră cină, ultima noastră seară în Naxos. Suntem pupați de soare, ne-am super relaxat astăzi. Naxos este un întreg vibe, mi se pare o insulă perfectă pentru familii, pentru relaxare. Nu aș veni aici dacă aș dori să merg la petreceri, nu aș veni aici dacă mi-aș dori să am parte de senzații extreme și adrenalină, dar dacă mi-aș dori să mă reîncarc, aici aș veni din nou și din nou. Deci chiar vorbeam astăzi cu Andrei la plajă când eram și ziceam, măi Andrei, parcă aș sta aici și o lună, să stăm să închiriem ceva mic, să ne gătim, să trăim aici ca localnici, să te duci pe plaja aia extraordinară. Este o insulă senzațională. Ne-am îndrăgostit complet de această insulă maxim. Deci este senzațională. Adică este genul de insulă unde găsești plajă cu nisip, pare infinită. Este atât de lungă și toată lumea are loc, toată lumea are spațiu. Acum vom merge, ca să ajungem la subiect și la prezent, mergem să luăm cina într-un loc super cunoscut în acest loc, restaurantul Gianopolis sau Gianopolis. Este un restaurant care are 4,7 din 4000 de review-uri și este foarte cunoscut, ne-au zis și de la cazare că ne-l recomandă și să mergem aici, așa că acolo vom merge și noi, chiar dacă va trebui să stăm la un pic de coadă, am înțeles. Haideți! Asta este, v-am zis eu că o să fie coadă. Mă așteptam, oricum nu e o surpriză. Oferă și vin pentru persoanele care stau la coadă. Încă suntem la coadă, dar este atmosfera aici. Ne-au dat astea din partea casei după ce am stat jumătate de oră în picioare ca să intrăm. Am intrat până la urmă, am stat jumătate de oră la coadă. Este o atmosferă așa de petrecere, este muzică grecească, foarte tradițională, foarte, așa pare mai veche cum ar veni. Și mi-am luat țigania, este carne de porc făcută cu vin din Naxos, împreună cu o salată de varză, foarte bună de altfel. Și Andrei și-a luat niște friptură de porc și așteptăm să vedem cum este. Este cel mai renumit restaurant din Naxos. A venit la Andrei jumătate de porc aici.
Și la mine a venit țigania. E un fel de tocăniță porc făcut cu vin. Asta mi s-a părut interesant. Cu legume. Și asta e salata. Thank you! Offering de noi. Oh, thank you! Ați văzut? Eu adus asta gratis lui Andrei Leșin. Ce drăguț! Ce drăguț! De la ce? De la asta că ai comandat asta? Da. Am primit pe lângă bere și toate celelalte, am primit și un desert din partea casei, care arată foarte bine, sincer. E foarte drăguță atmosfera și ne-am simțit foarte bine. Mâncarea a fost excepțională. Tot oferit din partea casei. Digestiv, ăsta e alcool, ceva, cred că e uzo. Nu e, uzo e alb. Nu e uzo? Uzo e alb. Poate e citron. Citron. E raki, cred. Raki? Ia de să. Ia. Hai noroc. Deci nu cred, în Creta am mai băut raki. Dar vezi, Creta e următoarea insulă. După Santorini e Creta, vezi? Nu sunt așa de departe. Da. Și aici ne-au dat 2 shot-uri de Creta. 2 shot-uri de Creta? De raki. 2 shot-uri de raki. Cred că e raki. Raki e ca un rachiu de la noi, ceva de genul. Vă zic că de asta au ei note așa de mari. Pentru că de-au de băut și sunt 4 oamenii. Deci ți-a plăcut, Andrei, aici? Da, chiar te simți bine că primești chestii. Păi dacă tu le dai apoi lor tips, poate că ți-au dat ei, gen, dar nu mai e even, știi? Da. Deci ți-a plăcut? Da, foarte mult. Înghețata asta de aici este the best. Am încercat banoffee și am încercat și asta cheesecake și sunt foarte bune și acum încerc Dubai Chow. Foarte bună înghețata asta. Stați să vă arăt de unde ne-am luat înghețată. În fiecare seară ne-am luat câte o cupă. De aici ne-am luat, de la gelateria Dionisos. Este super bună înghețata aici. Recomand. 15 euro au fost taxele de insulă pentru faptul că am stat aici și 25 de euro taxiul. Acum mergem către port. Taxiul este standard, 25 de euro de aici din Aios Procopius. În total am făcut ieri calculul și pe transportul pe 3 zile. Am plătit 2 persoane cu 2 călătorii cu autobuzul dus-întors în fiecare zi, având în vedere că 2,4 euro este o călătorie cu autobuzul de persoană și împreună cu acești 50 de euro frumoși pe care i-am dat pentru a merge de la port și către port, am plătit 97,5 euro, deci este un preț destul de mare, având în vedere că este transport public. N-ai cum să mergi cu autobuzul, deloc, deci n-ai cum să mergi cu autobuzul cu bagaje. Papa, Naxos, insulă frumoasă, pa! O să ne întoarcem în Naxos, 100% o să ne întoarcem. A fost superb, pur și simplu. Nu e rentabil să nu folosiți mașina, să nu o închiriați, pentru că este scump transportul în comun. Nu poți să mergi cu autobuzul acela extrem de aglomerat, pur și simplu n-ai cum, cu bagaje. Noi aveam unde să încap. Pur și simplu ieri am mers și nu puteam să coborâm din autobuz, atât de mulți oameni erau. Adică ești forțat să iei taxi. Este o călătorie de 15 minute până la port și dai 25 de euro pe sens. Așa că mai degrabă închiriez mașina odată. Mașinile sunt foarte ieftine în Naxos. Găsiți la 30 de euro, aici începe cum ar veni cea mai jos gamă. Și acum vă pup, se încheie vlogul nostru. Urmează vlogul din Paros. Așa că dacă ai chef de binge-watching de episoade din Grecia minunate, te invit să urmărești episodul din Paros. Mulțumesc că l-ai vizionat pe acesta. Dacă ai orice întrebări,